Bun venit tuturor la evenimentele importante pentru septembrie. Vreau să știți că septembrie 2025 este o lună puternică de transformare, catalizată de energiile eclipselor și de schimbările planetare esențiale către temele peștilor și fecioarei. În general, semnele de foc sunt pregătite pentru acțiune, semnele de pământ pentru consolidare, semnele de aer pentru conectare, iar semnele de apă pentru munca sufletească. Vom avea o eclipsă totală de lună pe 7 septembrie, vom avea o eclipsă parțială de soare pe 21 septembrie, acolo unde va fi asociată cu sfârșituri, eliberări și resetare a tiparelor. Saturn retrograd în Pești se aliniază cu schimbările nodului lunar, încurajând introspecția, eliberarea tendințelor excesiv de critice și recalibrarea spirituală. Și să începem cu începutul cu berbecul. Vom avea 4 cărți pentru fiecare săptămână, o carte, și le vom clarifica cu aceste cărți. Să vedem ce avem aici pentru voi. Cărțile sunt deja făcute, să vedem ce ne oferă. Deci, prima săptămână, Diavolul, cea de-a doua săptămână, 7 de spade, a treia săptămână 10 de monede, a patra săptămână carul. Cu alte cuvinte, se vede că într-adevăr există posibilitatea în a câștiga bani, dar aici este poate o planificare meticuloasă pentru a termina ceva muncă la timp, pentru că aici este foarte multă muncă. Este ca și cum ai nevoie de sprijin. Da, norocul aici îți surâde cu 10 de monede, dar să vedem cum în același timp. Și ce este de fapt această povară cu diavolul și 7 de spade, ce se întâmplă cu voi în a doua săptămână. Deci, ce avem aici? Avem împărăteasa, deci un sfârșit de lună bun, cu abundență și o bunătate extraordinară pe care o aveți. Bunătatea pe care o oferiți oamenilor vă ajută enorm. Haideți să vedem acum ce avem aici. Diavolul, am luat 2 din start. Avem 7 de monede și 5 de monede. Ok. Deci este o muncă intensă, dar vedeți voi, câștigurile financiare sunt sub așteptările voastre. Aici sunt niște cheltuieli în creștere, posibile conflicte conjugale, de obicei când se ajunge la niște cheltuieli mari. E normal, sunt dificultăți în prima săptămână, dar în același timp este o sursă, deci depui o muncă, poate că nu este după așteptarea ta, în schimb se vede de fapt un rezultat pozitiv. Deci vei munci mult, dar câștigurile financiare pot fi sub așteptări. 7 de spade. Să vedem ce vrea să ne spună 7-le acesta de spade. În primul rând trebuie să fiți foarte atenți, pentru că 7-le ăsta de spade ne arată de fapt o pierdere. Nu contează ce. Să vedem despre ce este vorba. Wow, 10 de monede și din nou 7 de spade. Deci, există un risc de pierdere a banilor, obiectelor, dar în același timp, aici este un succes. De ce? Veți întreba și veți spune de ce, pentru că avem 2 de 7 de spade. Și când aveți de-a face cu un avocat bun care știe să vă susțină, câștigați în orice.
chiar dacă este vina voastră pentru ceva. Deci, găsește ceva care alții nu găsesc și acel avocat știe cum să fure căciula altuia. Pentru că aici vorbim de maestrul hoțului. Deci e ceva profesional. În plus, cu 10% de monede, poate pentru unii dintre voi și cu 7 de spade, aveți de-a face cu ceva ce ține de documente, acte sau chiar didactic. Sau poate unii dintre voi chiar aveți o librărie și veți câștiga foarte mulți bani datorită caietelor pe care le vindeți, pentru că săbile au de-a face cu comunicare, au de-a face cu semnare la ceva, dar chiar dacă atunci când omul are nevoie de ceva, va fi multă muncă, să știți că voi veți câștiga bani. 10 de monede. Se repetă acest 10 de monede. Este ca și cum cineva încearcă să vi-l ia, dar voi luați înapoi banii respectivi. Haideți să vedem despre ce e vorba. Wow! Asul de spade. Deci, mare atenție, pentru că asul de spade vă păzește și vă spune să nu vă luați un risc de a face o investiție care nu știți cu siguranță dacă veți câștiga. Sau riscul unei erori financiare. Având în vedere că acest as are o aură argintie, sunteți păziți. 6 de monede. Cu siguranță veți face bani aici. Dai și primești. Dar în același timp, cu asul acesta de spade, cu siguranță ești păzit. Dar nu vă lăsați numai pe baza aceasta. Deci, este momentul în care puteți, într-adevăr, să faceți niște lucruri dacă, eventual, treceți în vedere că acel risc pe care vi-l asumați este un risc minim. Dar în același timp, aici este reputație. Deci pentru cineva care comunică mult, de exemplu, să zicem un actor, aici va semna un contract extraordinar de bun. Să mergem acum pentru cea de-a 4-a săptămână. Wow, vești bune! Poate pentru unii dintre voi sunt niște oportunități internaționale sau ceva la care dorești să mergi să lucrezi. Pentru unii, deci nu poate fi la fel pentru toată lumea. Puneți în echilibru, să zicem, sau în balanță, ceva la care voi vă gândiți, pentru că aici este o victorie, carul. Da? Și aici avem regele de spade. Deci e o promoție, cu siguranță, pentru unii dintre voi și mai ales pentru cineva care lucrează într-un domeniu de comunicare sau o inginerie, să-i zicem, a sunetului, a vorbelor. Deci poate fi chiar la televiziune, dar ceva este aici o influență extraordinar de puternică care vă sporește reputația. Și simt că și din a 3-a săptămână cineva vă ajută, poate vă sprijină oamenii din jurul vostru, dar să știți că aveți un mare noroc. Mare atenție în a 2-a săptămână, dar să știți iarăși că ceva vă susține extraordinar de mult. Și vi se cere în această lună să comunicați, pentru că acea comunicare vă dezvoltă abilitățile de a aduce profit. Voi avea o singură carte să vedem în dragoste.
religious factors. Poate că viața ta este influențată de un factor religios sau poate că este cineva în viața ta care este total diferit de cultura ta și aici este un secret. Lăsați prietenii să vă ajute și posibil ca acea persoană să fie undeva departe. Numai bine, la revedere, vă doresc o lună frumoasă și mergem mai departe pentru Taur. Ascendent, lună, soare în Taur. Deci să vedem, prima săptămână vom avea cele 4 săptămâni. 6 de bâte, recunoaștere profesională. Wow, împărăteasa, ceva legat de Venus, poate modă pentru unii dintre voi. Pajul de bâte, ceva nou la locul de muncă în a 3-a săptămână. Și 5 de monede. Să vedem ce avem aici la bază. 6 de cupe. Posibil să fie legat de cei de acasă sau poate că vă sprijină cei de acasă, familia sau frații, surorile, genul acesta de energie pe care o avem aici. Să vedem acum ce avem aici cu prima săptămână. Deci, 6 de bâte cu siguranță este recunoaștere profesională. Să vedem acum ce avem aici. 4 de spade. Și 4 de monede. Un blocaj financiar. E bine pentru unii care au de-a face cu ospitalitate, sistemul hotelier, pentru că asta are de-a face aici cu 4 ăsta de spade și cu 6 de bâte. 4 de monede este ca și cum ești într-un stres financiar, că nu îți ies de fapt banii pe care tu ar trebui să-i încasezi. Pentru că și tu, la rândul tău, ai datorii. Pentru cine nu se aplică, poate fi vorba despre cineva care este în șomaj, cineva care așteaptă să fie susținut și să ia un interviu, pentru că are datorii de dat. Iar 4 ăsta de spade, în loc să fie ospitalitate, poate fi de fapt felul în care se simte. Nu neapărat să fii bolnav, ci pur și simplu obosit. Împărăteasa. Wow, 9 de monede în a 2-a săptămână și 3 de monede. Deci, aici este o cooperare bună între colegi și aici este 9 de monede, un profit extraordinar de bun, un profit ridicat. Posibil beneficiile crescute să fie legate de influența lui Venus. Este armonie la locul de muncă sau poate vă ocupați ceva ce ține de Venus, de la, știu eu, să vindeți rochițe, articole venusiene, arome, orice, chiar cerșafuri albe de mătase. Deci, cam asta ar fi în a 2-a săptămână. A 3-a săptămână avem pajul de bâte. Regina de spade și asul de cupe. Vedeți voi aici, posibil să fie legat de ceva la care voi vă faceți reclamă sau poate aveți de-a face cu presa, ceva care vă ajută să vă dezvoltați, să prosperați. Iar acest as de cupe, cu cât voi mental, fizic, vă simțiți bine,
și clari mental, cu atât creativitatea, ceea ce doriți voi să faceți, este extraordinar de bună. În plus, ce-mi spune? Pajul acesta îi place comunicarea, dar îi place să călătorească în același timp. Deci, cu regina aceasta de spade, vă spune să fiți precauți. 5 de monede în a patra săptămână. Cheltuieli din prima, să vedem despre ce este vorba. Wow! Avem diavolul și cavalerul de săbii. Riscul de cheltuieli impulsive. Ceva la care poate este total nesăbuit. Ceva la care poate chiar nu v-ați gândit, dar trebuie neapărat să aveți aici un control financiar. Pentru că impulsiv mergeți să faceți ceva la care voi doriți cu adevărat și există riscul să rămâneți fără bani. Sau, de ce spun un sau? Cinciul acesta de monede este ca și cum ai face o cheltuială, dar posibil să ajuți pe cineva. Să fie investești în ceva de lux, în ceva, pentru că ai o influență foarte mare aici cu Venus, fie vrei să ajuți pe cineva și aici cărțile respective îți spun să nu te bagi în asta. Pentru că vei declanșa un conflict major cu acest cavaler de săbii. Și asta înseamnă că vei cauza, poate, o ceartă, mai ales cei care sunteți căsătoriți. Pentru că aici este exigența, exigența voastră. Sunt cărțile voastre, nu sunt cărțile partenerului. Este ca și cum sufoci pe cineva pentru că ai diavolul. Deci trebuie să eviți să faci ceva care altul nu vrea să o facă. Pune-te în papucii lui. Este într-adevăr un stres la început de lună, dar totul se vindecă. Aveți răbdare. Și încercați pe cât mai mult să străluciți. Atunci când aveți de-a face cu Venus, folosiți ceva care strălucește. Pentru a vă aduce strălucire. Pentru cei care doresc, a căzut deja. Deci, romantismul. Romantismul pe care tu ar trebui să-l explori și romantismul la care ți-l dorești foarte mult, dar nu fi dură sau dur. Aspiră la ceva frumos, la o iubire adevărată, iar aici îți chem, de fapt, sufletul pereche. Faceți afirmațiile respective pentru că cei care într-adevăr vă căutați pe cineva, să știți că veți avea o mare surpriză. Aveți în a doua săptămână influența majoră a lui Venus. Numai bine, la revedere, vă doresc o lună fabuloasă și mergem mai departe cu Gemeni. Ascendent, lună, soare în Gemeni. Vom avea 4 cărți. Să vedem ce avem pentru fiecare săptămână. Magicianul. Magicianul de obicei are de-a face cu farmaceutică. Cea de-a doua săptămână. Justiția. Comercializare. Regina de cupe, a 3-a săptămână. Și a 4-a săptămână avem 4 de bâte. Interesant. Să vedem ce avem aici pentru voi. Avem regele de bâte. Deci cu siguranță vor fi niște schimbări majore în viața voastră în septembrie.
Să vedem ce avem aici cu magicianul. Regina de monede, care de fapt are de-a face cu plantele și cu vindecarea. Împăratul, oameni influenți, persoane importante. E o combinație, să zicem, între cineva important, cineva de care ai nevoie de o influență, magicianul fiind Mercur, cineva care are un grad superior și posibil să fie sau să aibă de-a face cu ceva ce ține de medicamente sau vânzări medicale. Dar cu siguranță aici va fi un profit. Și este ca și cum alergați acest lucru pe care îl faceți. Pentru unii dintre voi să știți că pur și simplu poate fi vorba despre plante medicinale. Ce este interesant este că am și justiția, am împăratul și am și regele de bâte atunci când este vorba despre cineva necăsătorit sau pentru cei care sunteți căsătoriți aveți o atenție aparte către fiicele voastre. Justiția. Să presupunem că este de fapt despre comercializare. Să vedem ce avem aici. Wow, roata și 6 de monede, deci un câștig extraordinar de bun. Să știți că aici, într-un fel, poate sunteți supra-solicitați, pentru că roata aceasta se învârte în continuu și încearcă să vă echilibreze viața și va aduce, într-adevăr, succes. Iar 6 de monede este exact acțiunea acestor două talere, vedeți? Dai și primești, dai și primești. Deci, posibil, pentru unii dintre voi care aveți de-a face cu industria comerțului, posibil să câștigați, să aveți succes, să prosperați în a doua săptămână a lui septembrie și cu puțin noroc să ajungeți acolo unde doriți. Nu uitați că această carte are pana și sabia. Adevărul și pana este ceva la care vei scrie, ca și cum ai scrie istorie sau pur și simplu chiar să ai ceva la care ți se cere în acea a doua săptămână să vinzi mai mult. Regina de cupe. În primul rând, această regină va aduce sensibilitate, creativitate, un sprijin, poate fi cineva din familie în a treia săptămână, să vedem cu ce avem. Avem un 3 de bâte și avem și un 6 de spade. Poate pentru unii poate fi chiar o mutare de la un serviciu la celălalt. Dar aici cu siguranță este un sprijin pe care îl aveți. Sau poate este un transfer pe care îl aveți la serviciu. Și atenție la relațiile sentimentale, pentru că această regină are de-a face cu relațiile sentimentale. Și în momentul în care ai de-a face cu niște schimbări la care vrei să-ți atingi niște obiective financiare și ai de-a face și cu familie și ai de-a face cu un partener care încearcă întotdeauna să completeze golurile prin comunicare, dar acela poți fi chiar tu, înseamnă că vei face un efort extraordinar și va trebui să iei decizii importante, mai ales cele profesionale. În a patra săptămână avem 4 de bâte. Poate fi căsătorie sau poate fi o călătorie peste hotare. Să vedem ce avem. Wow! Pentru unii poate fi căsătorie și un nou început. Foarte interesant. Deci, iarăși, atingerea obiectivelor.
vrei să faci o investiție. Acea investiție poate fi o oportunitate de a te angaja, poate chiar temporar, pentru că este cartea la care mergi, o nouă oportunitate de a munci undeva, dar în același timp poate fi și ceva ce ține de un succes extraordinar. Pentru că patrul acesta de bâte va aduce succes, recunoaștere, dar poate fi și o călătorie peste hotare. Și este și o creștere, este un succes major, o creștere politică pentru unii dintre voi. Deci are de-a face cu o oportunitate pe care voi până acum nu ați avut-o. Dacă aveți de-a face cu ceva academic, deci mai ales studenții, să știți că aici este vorba despre viitorul vostru. În plus, 4 de bâte vă arată o casă, nu neapărat 4 de bâte este începutul unei case, unui acoperiș. Poate unii dintre voi aveți mici neînțelegeri în familie privind o proprietate. Vă doresc o lună frumoasă, numai bine și mergem mai departe la rac. Scuzați, îmi cer iertare. Să vedem în dragoste ce avem. Îmi cer iertare. Poate că unii nu-și doresc aceste cărți, dar poate unii chiar așteaptă în dragoste să vadă despre ce este vorba. Să vedem ce momente splendide veți avea. Aici este să ierți și să înveți din ceea ce a fost și să mergi mai departe. Iar aici este o reconciliere. Eu aș crede că apare cineva în viața voastră, fie dintr-o viață anterioară, fie cineva care a mai trecut prin viața voastră și va trebui să înțelegeți că totul a fost acolo doar ca o lecție. Asta nu înseamnă că veți cade din nou în brațele unul altuia. Lecția este să ierți și să înveți, nu să revii înapoi în ceva în care știi că deja s-a terminat. Și acum mergem mai departe la rac. Mulțumesc! Ascendent, lună, soare în rac. Să vedem ce avem pentru voi cele 4 săptămâni. Prima săptămână, justiția, comerț. A doua săptămână, turnul. A treia săptămână, regele de spade. A patra săptămână, cavalerul de bâte. Și la bază avem carul. Wow, voi. Deci, voi sunteți cei care hotărâți de fapt reușita pe care o aveți. Haideți să vedem ce avem aici. Justiția, în primul rând, poate fi comerțul. Deci cei care, într-adevăr, aveți de-a face cu comerțul. Să vedem ce avem aici. 5 de monede. Nebunul. Eu zic că aveți un sprijin extraordinar din partea prietenilor, dar cu siguranță aici vor fi și niște cheltuieli neașteptate. Ceea ce duce la tensiuni cu partenerul. De ce? Pentru că justiția este cartea balanței. Și atunci are de-a face cu casa a 7-a, unde este relația cu partenerul. Deci, prima săptămână fiți atenți la cheltuieli, dar din partea prietenilor există un sprijin extraordinar, mai ales la cei care aveți de-a face cu comerțul. Turnul. Turnul este energia lui Marte.
Turnul are de-a face cu real estate, cu pământuri, cu imobiliare. Câștiguri din proprietăți cu asul de monede, 5 de spade. Conflicte la locul de muncă. Cinciul ăsta de spade e posibil să fie cineva de la locul de muncă care pur și simplu vă sapă. Și dacă vă sapă, spuneți să sape ceva mai mare, v-am mai spus, să vă faceți o piscină, că tot nu are cine să vă sape dacă tot aveți o grădină. Ce să spun altceva? Pentru că numai așa poate depun și eu un efort și rezultatul va fi extraordinar de bun. Dar cu siguranță unii dintre voi ar trebui să evitați niște conflicte la locul de muncă și vedeți voi, asul acesta de monede vă aduce în același timp ceva creativ, ca un artist, chiar dacă vei picta, chiar dacă vei face ceva care ce ține de pământ. Pentru unii dintre voi poate chiar veți pune flori în grădină sau ceva de genul acesta, pentru că Marte fiind pământ, proprietate, posibil să faceți ceva extraordinar de frumos care să vă aducă satisfacție. Sau poate chiar meseria voastră este de florar. A treia săptămână. Regele de săbii. Cu siguranță este o creștere profesională și rapidă. Aveți uliul alb. Să vedem ce avem aici. Wow, 10 de monede. Perfect. Și mie îmi place. De fiecare dată când văd 10 de monede, să știți că eu mă bucur mai mult decât voi. Wow, și 8 de bâte. Deci recunoaștere în mediul social, creștere profesională și, bineînțeles, bănuți. Mare atenție cu acest rege, să nu vă extindeți, pentru că este imaginea vărsătorului sau a balanței, este aer, și să nu vă extindeți în cheltuieli sau călătorie în exterior și pur și simplu sunteți mai darnici ca oricând. Deci, mare atenție aici. Dar, cu siguranță, îți aduce, de fapt, o schimbare vizibilă în mediul de lucru și vei câștiga apreciere. Aici e posibil să ți se ceară să iei niște decizii, deci trebuie să fii corect. Acest rege este foarte clar în ceea ce vrea să spună și nu-ți place să fii plasat într-un mediu controlat, pentru că acest lucru îți suprimă abilitățile de conducere. Deci vei avea capacitatea de a-i conduce pe ceilalți cu autoritate politicoasă, comunicare deschisă cu ceilalți, ceea ce îi va convinge să lucreze pentru tine necondiționat, fie ca angajat, fie ca subordonat. Deci aceasta este aprecierea pe care o ai. Ce avem aici cu acest cavaler de bâte? De obicei, acest cavaler de bâte ne aduce călătorii scurte. 10 de cupe, armonie în familie și oportunități. Steaua și cartea vărsătorului. Posibil ca aceste oportunități să fie din exterior sau din oameni suspuși. Aici este o investiție. Sau poate veți face călătorii scurte pentru a investi ceva. Deci, aici este de fapt munca voastră pe care o faceți pentru a avea o stabilitate financiară. Asta este septembrie pentru voi. Ce avem aici pentru voi?
Your love life is being affected by children. Deci, viața voastră amoroasă este afectată de copii sau pentru unii dintre voi animăluțele de casă. Nu tocmai, dar pentru cei care sunteți la o a doua relație sau poate ați trecut printr-un divorț, să știți că un copil care este iubit de o altă persoană este cel care va decide dacă într-adevăr acea persoană este cea mai bună pentru voi. Și asta în special pentru mame. Pentru că aici îți spune de fapt să eviți să iei niște decizii pripite și emoționale. Vedeți? Evită să iei niște decizii pripite și emoționale. Fiți foarte atenți. Foarte atenți. Aici este un steguleț roșu. Ce vă spune de fapt ce ar trebui să faceți? E mai bine să vă cunoașteți foarte bine înainte de a face orice. Pentru că aici este o capcană. Lăsați controlul la o parte pentru a vedea cu adevărat cu cine aveți de-a face. Pentru că aici este o capcană. Numai bine, la revedere, vă doresc o lună fabuloasă, extraordinar de bună, aștept comentariile voastre și mergem mai departe cu Leu. Ascendent, lună, soare în Leu. Haideți să vedem acum ce avem aici pentru voi, decetalare pentru cele 4 săptămâni și clarificare. Să vedem ce avem. Prima săptămână avem regele de monede. Cea de-a doua săptămână avem 6 de bâte. Cea de-a treia săptămână avem 4 de bâte. Și cea de-a patra săptămână avem eremitul, înțeleptul. Sau dacă nu aveți o fecioară, împrumutați-o. 10 de monede. Deci, după cum se vede, această lună este pentru a atrage abundență financiară și, bineînțeles, fericire. Vedeți, aici vi se deschid ușile pentru niște idei, investiții, prin care vei avea niște câștiguri foarte bune. Haideți să vedem despre ce este vorba. Deci, regele de monede trebuie să fie cineva care este devotat, apreciat. Regele de monede are o implicare filantropică pentru că este un om extraordinar de bun și ești tu. Să vedem ce avem aici. Wow, diavolul. Soarele. Răsuflu ușurată. Deci, într-adevăr, este un devotament apreciat. Și este o energie transformată pozitivă, pentru că voi aveți aici diavolul, devotamentul și soarele, aprecierea. Aici este un surplus financiar în afaceri. Posibil pentru unii dintre voi să aveți probleme familiale, dar aici este de fapt o perioadă în care se schimbă ceva extraordinar în viața voastră. Este o hotărâre, o claritate mentală în a lua niște decizii, în a elabora poate niște investiții sau poate
idei noi pentru o claritate financiară. Aici ar spune că tu îți repari unele greșeli. Deci nu contează până la urmă, profesional poate ai făcut niște greșeli, dar aici este succesul tău. Iar aici este avansarea ta la locul de muncă. Și posibil ca acest diavol să fie de fapt sacrificiile pe care le-ai făcut și acum ajungem la 6 de bâte. Pentru că aici este devotamentul, munca pe care tu ai depus-o. 6 de bâte, recunoaștere în primul rând. Să vedem ce avem. Împărăteasa, deci aici este un sprijin extraordinar de mare, iar aici este curaj. Wow! O energie extraordinar de bună, asul de monede. Deci ești susținut în orice îți dorești să faci. Ajunge doar ca acea idee să fie clară și să o abordezi exact așa cum trebuie. Iar aici pentru unii dintre voi, dacă nu este acest lucru, vedeți, Venus întotdeauna are de-a face cu vestimentația. Poate unii dintre voi veți cumpăra, știu eu, o nouă garderobă. Veți schimba ceva în viața voastră. A treia săptămână avem 4 de bâte. Posibil călătorii, luna, aici este instabilitate mentală, 5 de monede. Posibil să fie o tensiune în cuplu, pentru că are de-a face cu cei căsătoriți. Și fiți foarte atenți la niște pierderi financiare. Și, în general, cele ce țin de afaceri alimentare. De ce? Pentru că luna ține de mâncare, de burtică. Și aici este și o sănătate precară. Deci, e o săptămână critică, aș spune, dificilă, dar veți trece dacă știți într-adevăr cum să luați măsurile de precauție. Asta vrea să vă spună. Dacă într-adevăr sunteți pregătiți pentru așa ceva și veți lua măsurile de precauție. Eremitul. Deci, aici aveți o persoană înțeleaptă, 7 de spade, aici este un risc de dușmani. Și avem regele de spade. Deci aici aveți un ajutor de la o persoană sau mai multe persoane înțelepte. Aici este o prudență socială necesară, pentru că aveți riscul de dușmani, riscul de a vă fi furată munca, riscul de a fi furați, riscul de a fi blamați, pentru că are de-a face cu săbile, viața socială. Iar aici, cu siguranță, veți avea un sprijin din partea părinților. Și posibil pentru unii dintre voi ca această prudență socială să vă aducă ceva la care voi ați tins sau la care ați încercat să găsiți o soluție și o găsiți. Tema voastră principală este claritate financiară, investiții, bunăstare, avansare la locul de muncă. Deci, ai încredere în tine, mergi mai departe pentru că asta ți arată sacrificiile pe care le-ai făcut, iei acele laude, posibil să te implici în niște activități filantropice. Dar aceste lucruri îți vor aduce, de fapt, ceva extraordinar de frumos în viața ta.
Deci totul este până la finanțe. Să vedem ce avem aici pentru voi în dragoste. Ups, new love. O persoană nouă care va intra în viața voastră. Frumos. Dar lăsați-vă de acea dependență pe care o aveți. Poate unii dintre voi munciți foarte, foarte mult și nu aveți timp de nimic. Sau dați vina pe cu totul altceva în afară de a fi cu o persoană anume. Iar aici este vorba despre chimie, despre o atracție magnetică extraordinar de frumoasă. Deci, vedeți care este de fapt dependența pe care o aveți pentru a combate acel lucru dacă într-adevăr doriți să ajungeți la chimia respectivă cu o nouă dragoste. Și fiți atenți la ce vă doriți de fapt, la dorința pe care o faceți. Numai bine, la revedere, vă doresc o lună extraordinar de bună, frumoasă, cu atenția spre finanțe și mergem mai departe la Fecioară. Ascendent, lună, soare în Fecioară. Haideți să vedem pe săptămână ce avem aici pentru voi. Prima săptămână aveți Roata, Jupiter. A doua săptămână aveți Regele de Spade. A treia săptămână aveți Lumea. A patra săptămână aveți Eremitul, care este de fapt cartea voastră. La bază avem 4 de bâte. Deci, posibil pentru mulți dintre voi să aibă de-a face cu călătorii, cu studii, pentru că 4 de bâte este de fapt un succes, dar poate fi bazat pentru fiecare carte pe care o avem aici. Să vedem atunci care este de fapt clarificarea. Roata este Jupiter. Wow, avem Eremitul, din nou voi, deci se repetă și Regele de Spade. Aici aveți de-a face cu comunicare, cu scris, educație. Deci poate unii dintre voi doriți să faceți un curs sau ceva care vă atrage și începeți să o faceți din această săptămână. Vă implicați foarte mult în asta. Și pentru că avem de 2 ori Eremitul, înseamnă că e o dorință de-a voastră de a face ceva care are o magnitudine mare, ceva la care vă place să căutați în continuu, să cercetați, să-i zicem. De ce magnitudine mare? Pentru că Roata este Jupiter și Jupiter poate fi profesorul vostru sau poate voi sunteți profesori sau poate voi încercați să îi învățați pe alții. Iar aici e posibil să vă apucați de scris. Pentru unii dintre voi. Pentru cine nu se aplică, să știți că aici se face dreptate în ceva sau niște scrieri pe care acum ar trebui să le terminați și o cercetare pe care voi ar trebui ca să o faceți, mai ales ceva care va aduce abundență. Avem Regele de Săbii. În primul rând, Regele de Săbii, iarăși, din nou, avem aceeași imagine a unei persoane care semnează contracte, documente. Deci, să vedem ce avem aici. Wow! Avem Turnul și Regele de Bâte. Ok.
Turnul are de-a face cu energia lui Marte și pentru mulți dintre voi pot fi frații voștri și asta înseamnă că e posibil să aveți discuții tensionate cu frați, surori, ce aveți. Interesant este că partenerul de viață vă susține, aveți un sprijin extraordinar, iar dacă este vorba despre un imobil, poate o proprietate, e ceva aici care aș spune va trebui să verificați niște documente, pentru că ceva îmi spune că nu este bine. Nu e neapărat o provocare, dar nu lua nicio decizie dacă nu te consulți cu cineva pentru o investiție financiară. Dacă vrei să cumperi un imobil, dacă vrei să investești în ceva, nu lua nicio decizie pentru acest moment. A treia săptămână avem lumea. Lumea de obicei are de-a face cu călătorii internaționale sau poate este ceva nou în viața ta. Este ca și cum ai manifesta, să zicem, un proiect nou. Justiția. Wow, și soarele. Deci, pentru unii pot fi călătorii avantajoase, poate fi un profit din acest comerț pentru că avem justiția, având în vedere că aveți și soarele, posibil pentru unii dintre voi să fie ceva legat de administrație publică sau oameni importanți, pentru că aici este rolul casei a 11-a și oameni importanți. Și încă ceva. Soarele întotdeauna ține de sănătatea ochilor. Deci faceți un control la ochi. Pentru că imaginea lui Saturn și Soarele este de fapt poate ceva care vă deranjează la ochi. Și odată ce scrieți, înseamnă că în momentul în care nu vă puteți concentra sau vă aduce o durere de cap, posibil acel lucru să fie din cauza ochilor. Eremitul, roata, deci se repetă roata, este o întorsătură karmică în sensul bun, dar aici vă cere multă muncă. Și cavalerul de săbii. Evită să iei decizii impulsive. În orice. Și din nou are de-a face cu învățământul, are de-a face cu o pregătire, pentru că aveți de 2 ori, deci uitați-vă cum se repetă. Aici este un succes academic. Sau niște laude, să zicem, care vin din exterior. Aveți aceleași cărți, aici aveți roata și aici aveți iarăși eremitul, care este de fapt cartea voastră. Iar dacă nu aveți un înțelept, găsiți-l pentru a vă consulta. Dar cu siguranță aici are de-a face cu o știință, ceva la care vă place enorm de mult și depuneți foarte multă energie. Și încă o dată, nu luați decizii pripite, pentru că va aduce, e un fel de a aduce tensiune în ceva. Iar pentru unii dintre voi, poate chiar vă gândiți, dacă nu aveți de-a face cu afaceri internaționale sau genul acesta, aici este de fapt chiar și o soluție prin care voi aveți un nou început, pentru că se repetă roata și e posibil să fie chiar
un nou job. Iar aici aveți patrul acesta de bâte care va aduce succes. Este ceva care se creează extraordinar de frumos acum. Să vedem ce avem aici pentru voi. Pentru Fecioare. Multă determinare aveți aici. Finanțe și carieră. Deci, atenția voastră este pe finanțe și carieră. Pentru că în momentul acesta, dacă voi sunteți bine în finanțe, înseamnă că nu aveți niciun stres. This could be the one. Deci poate că ai întâlnit, dacă nu ai pe nimeni și ești singură, înseamnă că posibil să fii întâlnit deja persoana pe care tu o cauți. Foarte interesant. Dar cu siguranță, dacă este partenerul tău, te va sprijini. Și te va sprijini enorm în cariera ta. O lună frumoasă, plină de bucurii și mergem mai departe cu Balanță. Ascendent lună soare în Balanță. Haideți să vedem ce avem pentru voi. 4 cărți pe săptămâni. Prima carte, Diavolul. Doua săptămână, Hierofantul. A treia săptămână, 2 de cupe. A patra săptămână, Moartea. Wow! Interesantă etalarea voastră. 6 de bâte. Recunoaștere, succes. Să vedem despre ce este vorba aici. Dar aici este foarte multă muncă, pentru că Diavolul este cartea Capricornului, deci înseamnă că munciți foarte mult. Și în același timp, Diavolul va aduce obstacole în dobândirea de noi oportunități, pentru că asta face. 10 de monede. Deci e posibil să vă fi pus în plan o sumă sau un grad mare, ridicat, de aceea poate aveți și obstacole, dar și foarte mult de muncă. Și aici sunt obstacole, lumea. Lumea este guvernată de Saturn. Deci aici este o muncă intensă. Da, este o recunoaștere profesională și pentru unii dintre voi posibil să lucrați ceva ce are de-a face cu Saturn. Saturn poate fi industria textilă, petrolul, plastic, cristalele, pentru că Saturn este în adânc. Și aici este foarte mult de lucru, ceva ascuns, aveți obstacole, dar aceste 10 de monede este al vostru. Deci, posibil să fie niște tensiuni, să zicem, dar cu siguranță reușiți, pentru că aveți și 10-le ăsta de monede. Hierofantul, cartea Taurului, a comunității din jurul vostru. 7 de bâte. Vă protejați împotriva comunității. Poate unii dintre voi aveți un conflict cu vecinii. Sau aveți un succes profesional și atunci se naște invidia. Și cei care, bineînțeles, încearcă să vă pună obstacole. Dar mare atenție pentru că sunt din comunitatea voastră. Soarele. Aici este ceva extraordinar de frumos. Deci chiar dacă aveți conflicte, sunteți susținuți de cei din jur, cum ar fi familia, să zicem, sau aveți acea mândrie de a fi pe primul loc.
Este extraordinar de frumoasă energia. Și poate fi un succes. Este ca și cum v-ați încăpățâna de a ajunge acolo unde doriți voi. 2 de cupe. Pentru unii dintre voi poate fi o relație amoroasă, pentru alții poate fi de fapt un parteneriat. Să vedem ce avem aici. 8 de bâte. Deci, posibil să aveți de-a face cu călătorii internaționale. Și 6 de bâte pe care îl aveți aici. Recunoaștere. Deci, posibil pentru unii dintre voi să aveți de-a face cu niște profituri din afaceri parteneriale și poate că ține ceva de internațional sau aveți vești bune de undeva care vă propulsează în afacerea pe care o faceți. Pentru că la urma urmii, dacă voi faceți chiar și o reclamă pe media, tot internațional se cheamă, pentru că vă vede foarte multă lume în afara țării unde locuiți. Foarte frumos asta. Iar pentru cei care nu aveți de-a face cu așa ceva și doiul acela de cupe semnifică dragostea, atunci posibil să vină cineva către voi să facă o călătorie sau poate voi faceți o călătorie pentru a vă întâlni cu persoana iubită. Moartea. Moartea este de fapt cartea Scorpionului. Să vedem ce avem de-a face aici. 6 de monede. Deci, poate unii dintre voi vă recuperați niște împrumuturi, niște bani pe care i-ați dat, dar în același timp moartea fiind guvernată de Marte și Chetu, înseamnă că are de-a face cu proprietăți. Dar îți spune să fii atent la niște tranzacții financiare. Ops, 10 de spade. Posibil să vă revină o moștenire sau o dezbatere de moștenire și 10 de spade cu moartea este posibilitatea de o pierdere emoțională. Deci în cazul nostru poate fi chiar un deces al cuiva apropiat. Dar în același timp, acel 10 de spade poate fi și sfârșitul unei dureri, sfârșitul la ceva la care suferă. Și eu o văd aici ca pe un nou început în ceva. Balanțele sunt atrase de idei creative, inovatoare, noi proiecte, ceva la care să le redea parcă viață. Și vom vedea pe parcurs, chiar voi aștepta mesajele voastre, să vedem acum ce aveți aici din oracolul dragostei. Lăsați controlul, zice, și lăsați ca totul să vină natural în viața voastră. Fie sunteți într-o relație sau nu. Și aici este felul în care ar trebui să vă cunoașteți unul pe celălalt. Și pentru mulți dintre voi, nu știu de ce, dar am vrut să o întorc iarăși finanțe și carieră, cred că s-a repetat la încă un semn zodiacal. Deci sunteți interesați mai mult pentru finanțe și carieră. Deci cu siguranță veți avea noi oportunități. Iar aici poate fi și cercul tău profesional. Poate că este o creștere, o schimbare în acest demers. Și nu te mai limita.
Aici îți trebuie foarte mult curaj, nu te mai limita la nimic, pentru că ai mari șanse de câștig. Vă doresc o lună frumoasă și mergem mai departe cu Scorpionul. Am ajuns și la ascendent, lună, soare în Scorpion. Să vedem ce avem aici pentru voi. 4 cărți, 4 săptămâni. Să vedem care sunt energiile voastre. Prima săptămână, 6 de bâte. Cea de-a doua săptămână, împărăteasa, foarte frumos. Cea de-a treia săptămână, luna. Și cea de-a patra săptămână, turnul. Interesant. Iar aici avem carul. Deci, cu siguranță, unii dintre voi, posibil să aveți o promovare în carieră. Pentru că aveți și prima carte 6 de bâte, iar aici este victorie. Să vedem atunci clarificarea. Să vedem acum ce avem aici. 6 de bâte. Deci prima săptămână este recunoaștere, creștere profesională, da, chiar promovare, avem împăratul, deci posibil să luați o poziție mai bună la locul de muncă. 6 de monede, deci vine și un surplus de bani. Atunci când aveți iarăși împăratul, fiți foarte atenți la relațiile pe care le aveți cu colegii, fiți umili, încercați să nu arătați fericirea pe care o aveți pentru că ați luat acel post, ci pur și simplu veți spune că aveți acum, pentru că chiar veți avea mai multe responsabilități. Pentru că aici împăratul și 6 de bâte este acel ochi care vine a se are bine cu șeful sau genul acesta de energie, să-i zicem. Dar 6 de monede cu siguranță vi se mărește salariul. Și sper din toată inima pentru toți cei care vizionează. Voi aștepta mesajele voastre, bineînțeles. A doua săptămână avem împărăteasă. În primul rând este Venus. 9 de monede. Deci este un sprijin extraordinar de bun și 8 de monede. Poate fi un student, poate fi cineva care încearcă să lucreze cu ceva care îl atrage foarte mult, dar mai poate fi și poate investiția într-un obiect de lux sau poate chiar vă schimbați ceva la care să vă aducă confortul din casă, luxul. Iar pentru cei care meșteșugăresc, să-i zicem, sau învață, pentru că optul acesta de monede poate fi și pentru un student, este studiul pe care îl face sau ceea ce vrea să facă este să scoată rapid bani. Și în același moment este ceva frumos, pentru că are de face cu Venus. Acum, fiecare în parte se poate gândi la orice, dar arta lui Venus în a croi rochii frumoase, de a face creme care miros frumos, arome de flori, asta este pentru fiecare în parte ceva diferit. Sau poate pur și simplu arta de a sculpta, ceva care înfrumusețează casa în același timp, dar este ceva scump. Deci pentru unii dintre voi posibil să investiți în așa ceva. Să vedem mai departe, în a treia săptămână avem luna. Luna întotdeauna ne arată probleme digestive și călătorii scurte. Aici avem călătorii lungi. Posibil pentru unii dintre voi să fie călătorii de afaceri. Chiar dacă mergi la bazar să vinzi ceva, să știți că tot călătorie se numește. Din nou luna,
probleme cu aparatul digestiv, cu sistemul digestiv. Dar cu siguranță aici este un mesaj foarte frumos. Cu cât călătoriți mai mult, cu atât aveți succes în afaceri. E simplu. Foarte frumoasă combinația respectivă. Turnul, în primul rând, are de-a face cu planeta Marte, imobiliare, apartamente, pământuri, lumea. Lumea poate fi o schimbare, dar poate fi și o călătorie peste hotare sau cumpărarea unui imobil. Da, este o investiție de lungă durată. În primul rând, cartea lui Saturn, care ne arată de fapt de lungă durată, și 10 de monede. Banii familiei sunt investiți în ceva. Foarte frumoasă etalarea. Iar aici cu luna și 4 de bâte. Aveți succes, dar fiți foarte atenți că uneori luna ne înșală la bani. Deci fiți foarte atenți dacă mergeți într-o călătorie în exterior, fie la cumpărăturile online, fie unde vă țineți cardurile sau banii. Să vedem ce avem aici pentru voi. Și cu siguranță aici aveți niște idei extraordinar de frumoase. Doamne ajută! Ce avem aici pentru voi? Meritați iubire. Cei singuri, posibil să vă gândiți la cineva special. Iar aici vă spune, pe de altă parte, că viața voastră este influențată benefic atunci când voi vă iertați părinții. Nu știu ce legătură va avea, dar o legătură spirituală cu siguranță va fi. Este și pacea interioară pe care o veți avea. Numai bine, la revedere și vă doresc o lună fabuloasă, pentru că aici se vede că va fi o lună fabuloasă. Voi aștepta comentariile voastre. Mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Săgetător. Să vedem acum ce avem aici pentru voi. 4 cărți, 4 săptămâni și vom avea clarificarea. Prima carte, Regina de Cupe. Cea de-a doua carte, Regele de Săbii. Cea de-a treia carte, a treia săptămână, Magicianul, Alchimistul. A patra carte, Regele de Monede. 6 de monede. Poate că într-adevăr se întoarce un dar către voi sau lucrurile bune pe care le-ați făcut se întorc în această lună vouă. Sau posibil să câștigați bani din ceva creativ, aș spune. Să vedem ce avem aici. Wow, 7 de spade, 8 de bâte. Interesant. Atenție la atracții periculoase sau acuzații false, mai ales legate de o femeie. Pentru că aici este o reputație. Aici este felul în care vrei să mergi mai departe și cineva acuză și este ceva periculos aici. În plus, optul acesta de bâte va aduce de fapt o influență socială, profesională în creștere și în tot ceea ce voi creați, pentru că aveți Regina de Cupe. Deci, mare atenție cu cine sunteți prieteni sau cu cine sunteți într-un grup, pentru că este felul de a spune în românește de a vedea, de fapt, cu cine umbli
ca să-ți spună cine ești. E un fel de vezi ce prieteni îți alegi, pentru că atunci lumea insinuează sau înțelege cu totul altceva. Și poate că tu ești sincer, nu ai nimic, absolut nimic, dar n-ai de unde să știi persoana respectivă cu care mergi la o cafea sau ieși în oraș, care a fost trecutul acelei persoane, de unde vine acea persoană și poate că este vecina ta de doar 1 an sau 2 ani de zile. Deci fiți foarte atenți aici. Regele de săbii, același lucru spune aici pentru că este o critică, iar felul în care este regele de săbii, mai ales într-o energie, este o energie de onestitate, sinceritate. Deci îți exprimi tot ceea ce vrei să spui corect și asta înseamnă că deranjează pe alții. Sau cineva vrea ca să îți ia reputația socială pentru simplu fapt că vei spune adevărul. Dar aici cu siguranță îi inspiri pe ceilalți. Pentru curajul tău, pentru că aici este în ansamblu. 3 de cupe, abundență, împărăteasa, wow! Deci, aici este un succes profesional. Mare atenție, acest rege poate fi și implicarea politică sau poate chiar duce la un conflict cu prietenii, chiar dacă ei sunt aici toți la oaltă. Întotdeauna regele de săbii are o sabie care are 2 tăișuri. Deci trebuie să vă gândiți la asta. Și în momentul în care voi aveți faimă cu împărăteasa Venus, cineva sau ceva supărați acolo și cu siguranță vorbiți cu grijă. Sinceritatea dură poate atrage dușmani. Activitățile sociale și de voluntariat sunt bine venite acum pentru a ameliora ceva. Adică în loc să mergi la o cafea cu prietenii, mai bine mergi la un voluntariat. Magicianul este energia lui Mercur, alchimistul, poate fi un farmacist, magicianul din nou. Deci, posibil să fie ceva legat de farmacie sau posibil să fie legat de medicamente, poate unii sunteți farmaciști, poate unii vindeți ceva care este folosit pentru o vindecare. Pajul de săbii, din nou, mare grijă la reputația socială sau pur și simplu, din nou, sinceritatea voastră să știți că atrage dușmani, cineva care vrea pur și simplu să înnăbușe acest progres pe care îl aveți. Iar magicianul îți aduce oportunități la care nici măcar nu te-ai gândit. Dar fii foarte atent cum te exprimi cu pajul acesta de săbii, fii foarte atent ce vei face, pentru că aici poate fi și cineva care studiază, în primul rând pajul de spade, poate îți place să scrii, dar poți fi și cineva care studiezi medicina. Deci, mare atenție, cu cuveaua îți spune să fii înțelept. Și cu un pas înaintea celorlalți. Regele de monede în a 4-a săptămână. Cu siguranță ai poate
o poziție de conducere pentru unii dintre voi sau poate avansați sau este o promovare. Încă o dată 6 de monede, 6 de monede. Deci poate fi o primă, poate fi ceva la care poate a uitat de tine și acum vine pur și simplu. Împăratul, da, este o avansare care de fapt nu este tocmai pe placul tău, dar să știi că aici este bine să-ți păstrezi atitudinea curajoasă și să ai încredere în tine, să preiei conducerea. Dar mai întâi de toate eu aș spune să-ți preiei conducerea vieții tale ca să poți să inspiri pe ceilalți, pentru că numai atunci vei putea să fii de fapt și acel conducător la un grup de oameni. Foarte frumoasă etalarea voastră. Să vedem ce avem aici pentru voi. Și încă o dată, mare atenție la acuzații false. Release your ex în dragoste, deci ar fi bine să vă detașați de ceva care vă umbrește încă sau poate este o energie negativă. Dacă vrei într-adevăr să ai o relație în viața ta, atunci înseamnă că trebuie să depășești un moment în care să te eliberezi din ceva. Playfulness. Vedeți voi, romantismul are de-a face cu bucuria vieții, cu râsetul, cu a petrece frumos, de a-ți aduce aminte de copilărie. Asta vrea să spun aici. Și în același moment, aici parcă te autosabotezi în momentul în care ai emoții, gânduri negative. Este ca și cum ai întâlni persoana respectivă, dar nu ai încredere și te autosabotezi. Numai bine, la revedere, vă doresc o lună fabuloasă, cărțile asta ne arată și mergem mai departe. Ascendent lună soare în Capricorn. Să vedem ce avem aici pentru voi. Deci 4 cărți, 4 săptămâni. Prima săptămână, wow, soarele, Hierofantul. A doua săptămână, Regele de bâte, a treia săptămână și a patra săptămână 10 de monede, banii familiei. Ce avem aici? Noroc, Jupiter. Aici cred că sunt niște oportunități extraordinare. Fie voi veți obține câștiguri financiare prin investiții speculative, fie ceva extraordinar de frumos care vă scoate pur și simplu din letargie. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Soarele, 2 de monede, 10 de bâte. Aici aș spune că sunt de fapt venituri stabile. Evită un efort excesiv, pentru că e posibil să ai probleme de sănătate, având în vedere că soarele are de-a face cu imunitatea corpului. Și cu siguranță îți dorești aceste venituri stabile, dar vei avea succes. Dar succesul venit este pentru cei care depun un efort și posibil călătoresc foarte mult pentru a vinde sau a face ceva de genul acesta. Și încă ceva, posibil chiar să aibă de-a face cu ceva ce este specific pentru imunitatea corpului. Pentru că e un efort extraordinar aici.
Și valurile pe care voi le vedeți aici de la doiul acesta de monede sunt situațiile prin care voi treceți și doriți să aveți o situație financiară stabilă. Și este acest 8 care îl face cu monezile, imaginea lui Saturn. Hierofantul. Hierofantul este comunitatea din care faci parte sau poate fi chiar cineva mai bătrân, un mentor, care pur și simplu, un preot, care pur și simplu poate să îți dea un sfat. Ia să vedem aici. Avem 9 de bâte, posibil întârzieri în proiectele pe care le faci, 2 de cupe. Ce este bine este că aveți armonie cu partenerul, cei care aveți un partener, dar în același timp îți spune că cineva te ajută. Deci, posibil să întârzie ceva, nu sunt blocaje, ci pur și simplu întârzie și este recomandat, de fapt, să lași lucrurile de la sine, pentru că va fi ok, deci va fi bine, dar lasă să vină exact la timpul la care trebuie să vină. Regele de bâte. Poți fi liderul la locul de muncă, poate fi o oportunitate de promovare. 8 de bâte, vești bune. Poate pentru unii călătoriți în interes de servici sau poate pentru unii este de fapt o promovare. Cavalerul de săbii. Fiți atenți la accidente minore în călătorii, pentru că optul ăsta de bâte are de face cu călătoriile. Și cu siguranță să nu luați decizii pripite, fiți foarte atenți și atunci când avem de-a face cu un cavaler de săbii, 8 de bâte și acest rege, să fiți foarte atenți la documente financiare când semnați ceva. Uitați-vă foarte bine la cifre, pentru că optul ăsta de bâte are de-a face numai cu vești, cu munca voastră. Și ceea ce doriți voi întotdeauna când luați o poziție este mărirea salariului. Dar în același timp, acest cavaler vă dă documente să semnați. Și de obicei trebuie să fiți foarte atenți la cifre. 10 de monede. Turnul, interesant, și 6 de monede. Wow! Aici, efectiv, răspundești pozitivitate în familia ta, îți ajuți rudele sau pe cei dragi aflați la nevoie și nu dorești nimic înapoi. Posibil să participați poate la un eveniment din familie, dar cu siguranță este ceva extraordinar de puternic. Pentru unii dintre voi, aici poate fi chiar o căsătorie, dar aici, cu turnul, poate fi destrămarea la ceva sau poate cineva din familie are o mare nevoie de un ajutor financiar, poate de a reface casa, pământul, ceva de genul acesta. Și aici vine, de fapt, ajutorul necondiționat. Este ca și cum împarți banii familiei, pentru că 10 de monede are de-a face cu banii familiei. Iar aici este întoarcerea de karmă. Aveți niște cărți extraordinare și sper din tot sufletul ceea ce vă doriți să se împlinească, pentru că e extraordinar, e extraordinar ceea ce faceți.
Aici este ajutorul pe care îl dați nu numai membrilor de familie, este ca și cum ați ajuta oameni simpli care au pierdut poate chiar totul. O donație, voluntariat, ceva de genul acesta. Ce avem aici? Finanțe și cariere. Atenția voastră este pe finanțe și carieră. Foarte bine. Și persoana pe care ați întâlnit-o, dacă vă întrebați dacă este persoana potrivită vieții voastre, să știți că este. Numai bine, la revedere, vă doresc o lună fabuloasă și mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Vărsător. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. 4 cărți, 4 săptămâni. 8 de monede. Poate că unii dintre voi aveți de-a face ceva cu educația. Poate. Sau poate citiți mai mult. Justiția în a doua săptămână. A treia săptămână avem luna. A patra săptămână avem 6 de bâte. Wow! Se repetă roata. Cred că a fost un pic mai înainte la Capricorn, chiar dacă am făcut cărțile. Ok. Roata este Jupiter și cu siguranță vă arată niște câștiguri. Să vedem ce se întâmplă aici. Fie sunt câștigurile venite prin acest 8 de monede, sau posibil să vină câștiguri din numeroase surse. Deci oportunitățile care vin în viața voastră în aceste săptămâni, în această lună, de a câștiga bani. Iar pentru unii dintre voi justiția este comerțul, să ajungem și acolo. Deci, 8 de monede, magicianul are de-a face cu Mercur, inteligență, studiu și 3 de monede. Deci, la ceva la care lucrați, un plan sau poate că este o cercetare, dar cu siguranță aici este un progres pentru cei care au de-a face cu educația și cercetarea, iar pentru cei care nu aveți de-a face, posibil să fie pur și simplu un plan pe care vi-l puneți și vă ajută colegii sau prietenii în a face acel plan. Vedeți voi aici, Mercur vă spune că e posibil chiar să începeți într-o miercuri. Să mergem mai departe cu justiția. Cartea balanței, 10 de monede, deci posibil pentru mulți dintre voi să faceți bani din comerț. Luna și din transport. Pentru că luna are de-a face și cu călătoriile. Cu cât călătorești mai mult, cu atât faci mai mulți bani. Dar aici e posibil să fie comerțul de alimente, iarăși. Și posibil pentru unii dintre voi să aveți mici tensiuni cu prieteni apropiați, pentru că acești doi câini nu se împacă întotdeauna. Adică gândiți-vă la lună, cum este luna. Vedeți o față a lunii și după aceea vedeți și cealaltă față. Ce este bine este că luna vă aduce creativitate, vă susține în asta. Dar asta înseamnă că ești și stresat, pentru că luna îți aduce emoție. Deci un stres mental. Și pentru a-ți calma luna, mintea, de fapt, înseamnă să faci meditație, yoga, ce doriți. A treia săptămână, luna. Deci, dacă faceți călătorii mici, înseamnă că aceste călătorii devin avantajoase cu pajul de monede.
pentru că sunt niște câștiguri suplimentare. Deci, vedeți, de la o săptămână la alta se vede o mișcare extraordinar de frumoasă în a câștiga bani și îl aveți aici pe Jupiter. Aici vă spune să fiți atenți și la probleme minore de sănătate. 6 de bâte. Să vedem un succes, posibil să fie un succes la examene. Aici este un sprijin extraordinar de bun. 5 de monede, evitați niște investiții riscante. Deci să nu credeți în ceva în care este online, că veți câștiga, pentru că aici acest rege vă arată de fapt partea reală, clară, a ceea ce ar trebui să fie. Să vedem ce avem aici pentru voi. Vindecați ceva din familie, pentru că aici se vede într-adevăr că este și sprijinul familiei. Și poate că într-adevăr câștigați bani dintr-un parteneriat sau cei care sunteți într-o relație, poate ar trebui să mai dați o șansă. Este ceea ce vă spune aici. Sau poate că această relație de fapt poate fi chiar în familie. Deci este o susținere, să-i zicem, pentru toată familia. Nu ratați oportunitățile acestei luni, pentru că aici, cu siguranță, câștigați avere, vorbim de Jupiter, și prin numeroase surse și resurse. Vă doresc o lună fabuloasă, aștept comentariile voastre, mergem mai departe. Ascendent, lună, soare, pești. Să vedem ce avem aici pentru voi. 4 cărți, 4 săptămâni. Prima carte este Regele de monede, prima săptămână. Cea de-a doua săptămână este lumea. A treia săptămână 9 de monede, foarte frumos. A patra săptămână 10 de cupe. Ce avem aici? Regina de săbii. Wow! Deci, cineva are de-a face, de fapt, cu o părere sinceră. Și vedeți voi că în momentul în care voi vă spuneți, de fapt, părerea onestă, posibil să apară cineva să pur și simplu să vă rețină din a promova imediat profesional. Pentru că uneori adevărul deranjează. Să vedem aici ce avem. Deci, regele de monede. Ce vrea să ne spună acest rege? În primul rând, cu finanțele veți sta bine. Împărăteasa. Deci, este o carte foarte bună, mai ales pentru cei care creează ceva. Wow! Pajul de cupe. Poate fi vorba despre muzică, sau poate ești un artist, un scriitor, sau poate chiar scriu poezie. Deci aici este un succes legat de Venus, ceva care înfrumusețează viața altora. Dar în același timp poate fi vorba și despre relația ta pe care o ai cu partenerul tău. Aici este romantismul. Iar posibil pentru unii dintre voi această energie creativă să îți disturbe somnul, de fapt.
E un fel de a crește neliniștea în ceva în care tu vrei ca să o faci, dar nu se reușește și încerci să mergi înainte. Iar aici este energia de pământ care îți spune să ai răbdare, pentru că vei avea sprijinul necesar și vine timpul necesar când trebuie să faci aceste lucruri. Dar în același timp văd și ca o avansare la locul de muncă. Dar aici este un risc. Cu regina aceasta de săbii este un risc. Pentru că este ceea ce am spus un pic mai înainte. Adevărul, onestitatea te pune pe drumul cel bun, dar cu siguranță vei avea neînțelegeri. Lumea. Cu lumea avem carul, deci posibil pentru unii dintre voi să aveți de-a face cu niște afaceri internaționale sau casa 11-a, unde sunt intensificarea dorințelor voastre interne și atunci crește acea neliniște pentru că nu reușiți să le faceți. Și ia, uitați-vă pe voi, ați venit în etalare, regele de cupe, ceea ce înseamnă aveți grijă. Cupele, de obicei, ne aduc ceva de băut. Și primul lucru care este asociat aici cu imaginea lui Saturn, alcoolul, o adicție către ceva, aveți mare grijă la sănătatea ficatului vostru. De ce? Pentru că aveți și carul, care este racul. Din nou, apă, emoție sau depresie. Deci, vi se oferă ceva bun, dar vi se oferă și ceva la care posibil să aveți o neînțelegere și acel consum de alcool pentru unii dintre voi poate să vă aducă probleme de sănătate. Dar cu siguranță aici aveți ceva extraordinar legat de dorințele voastre, care poate excela atunci când nu pui emoție. 9 de monede. 3-a săptămână, wow, împăratul, progres în carieră, recunoaștere pentru munca depusă. Bineînțeles că acea recunoaștere este bine să vină în bănuți. Vom vedea. Și sper să fie 3 de cupe. Dacă vi se dă un post bun, nu mergeți să sărbătoriți acel lucru. Fiți umili. Am repetat de foarte multe ori. Cu cât ești mai umil, cu atât vei avea mai multe câștiguri în bani și în promovări. Umilul din tine este Saturn. Atunci când arăți lumii că uite ce am făcut eu, ce am devenit eu, este soarele. Și atunci crește egoismul acela. Eu sunt. Și posibil să vină o cădere după. Și asta atrage ochii invidioșilor. Deci, chiar și cu prietenii cei mai buni, vă comportați la fel. Dacă vă întâlniți o dată pe săptămână, o dată pe lună, la fel o faceți. Nu o faceți pentru că ați luat o promovare. Ăsta este sfatul meu. Dar eu zic că e mai bine să nu atragi. Și încercați să nu postați pe toate rețelele sociale ce faceți non-stop. Pentru că asta duce de fapt la ochii răi care vin din afară și pur și simplu vedeți că nu vă merge bine, dar voi nu vă dați seama de ce. Pentru că vă atașați de fapt viața. Fotografia este Rahu și este imposibil să nu arate ceva. 10 de cupe. Armonie în familie. Pentru cei care sunteți căsătoriți, armonie în cuplu. Să vedem ce avem aici. 4 de monede.
Wow, și judecata. Când ți era lumea mai dragă și spuneai și tu că stai și tu într-o vacanță, posibil să schimbați ceva în casă sau faceți o renovare. De ce zâmbesc? Pentru că în momentul în care doamna casei, femeia, vrea să schimbe ceva și soțul pur și simplu vrea să stea pe canapea și o vezi pe ea că ia o scară sau mă obor mașină și ea se ridică în viteză, oare ce face acum? Asta este judecata și 4 de monede. Și e un fel de a spune, suntem restrânși cu banii acum, lasă-mă să stau și eu să mă odihnesc. Dar eu asta o văd aici ca niște cheltuieli pentru reparații, renovări, 4 ăsta de monede, dar vă restrângeți la ceva. Dar vestea bună este că aveți o relație frumoasă. Sau vă completați, cu alte cuvinte. Sper să vă amuze și pe voi și sper să vă placă etalarea și sper într-adevăr să aveți niște rezultate extraordinare. Wow, deci dacă ai așteptat foarte mult pe cineva în viața ta, să știi că acea persoană a venit în viața ta, pentru cei singuri, iar pentru cei care sunteți deja căsătoriți, să știți că acum se vede poate maturitatea relației voastre. Și încă o dată, iarăși îmi arată ceva ce trebuie să vindecați poate cu părinții sau atunci când este combinat chiar cu judecata, poate că este bine să dați de pomană efectiv sau să ajutați pe cineva care are nevoie. Pentru că în momentul acela este ca și cum orice dezacord în privința familiei, a relației, i-a sfârșit. Și mare atenție, mai ales cu regina de spade, să luați decizii bine gândite, nu decizii pripite, da? Pentru că asta este timpul în care vrei într-adevăr să faci ceva care ți-ai dorit foarte mult și mai ales să ai posibilitatea să fii într-o poziție, într-o dezvoltare profesională foarte bună. Vă doresc mult noroc, o lună fabuloasă, numai bine, la revedere!